Sincer, când le-am văzut prima dată pe căștile astea de la Nothing, sunt Nothing Headphone 1, am crezut că nu o să-mi placă, dar îmi plac surprinzător de mult. Sunt foarte tentat să mi le iau. Acum, desigur, colecția mea de căști e destul de mare. Salutare și bine te-am regăsit la un mini-vlog de călătorie de tehnologie. Sunt tot în Hong Kong, sunt într-un magazin de gadgeturi, m-au lăsat să filmez. Mă ajută o persoană care filmează aici în spatele camerei, care îi mulțumesc. Mulțumesc, Ari. Și vreau să vă arăt niște gadgeturi care mie mi-au plăcut. Am mai făcut 2 clipuri aici. Acum vreau să fac un mic de tur de căști, pentru că sunt aici o selecție dintre cele mai interesante căști și vreau să vă arăt cam unde este industria în momentul ăsta, pentru că sunt căști bune pe piață pentru toate gusturile. Nu mai există căști proaste, Doamne ajută, sunt unele diferite. Iar mie mi-era teamă că aceste căști de la Nothing, care nici măcar nu sunt foarte scumpe, bine, pentru niște căști, să zicem așa, de volum, sunt un pic mai scumpe, dar la 2300, asta înseamnă că suntem undeva la vreo 1000, cât să fie, 200, vreo 1300, 1400, până în 300 de euro. Căștile astea au aluminiu aici, chestia asta este transparentă și sunt făcute cei de la Nothing în colaborare cu Chef. Sunt tunate, ca să zic așa, pe partea de acustică de Chef. Nu se aud rău deloc, se aud foarte clar, nu forțează, nu distorsionează, nu se duc prea sus, izolează, au niște capișoane în astea, cum le spune, niște pernuțe foarte fine, cumplit de spumă cu memorie. Uite, vină mai aproape ca să le arăt așa. Uite, vezi? Se așează foarte bine pe cap. Stau, deși par mari așa și grele, stau bine, sunt confortabile pe cap. Aici se încarcă pe USB-C. Și ce mi-a plăcut cel mai tare la ele este că au butoane pentru tot ce vrei. Au butonul de on-off dedicat. Dar o să recunoști întotdeauna la deget. Butonul de pairing e ascuns aici ca să nu-l apeși aiurea. Uite, vezi, aici e un buton mic ascuns. E mic butonaș. Iar aici dai încoace pentru înapoi, în dreapta pentru următoarea piesă. Aici dai play și pauză, iar aici apeși pentru asistentul vocal. Și funcționează. Mi le-am împerecheat mai devreme și le-am ascultat cu telefonul. Și uite, spre exemplu, dacă apăs aici, mi-a deschis Gemini pe telefon. Chestia asta îmi place. Deci, pe partea de design au făcut o treabă excelentă. Acum sunt un pic mai greuțe decât alte căști. Nu mi-am propus să stau foarte mult la căștile astea, dar trebuie să vă spun că dacă vi s-au părut interesante ca design, pentru că sunt frumoase ca design, aceste căști de la Nothing cred eu că merită atenție. Și sunt și ieftine și sunt ok. Pe noise cancelling însă, number one de departe rămâne în continuare Sony cu aceste WH-1000X Mark 6, care acum sunt și mai ușoare. Și partea cea mai bună este că se pot plia așa. Practic, față de generația 5, XM5, astea rămân preferatele mele, dar acum le poți plia. Și am mai observat o chestie, gentuța lor nu mai are fermoar, se închide magnetic, foarte fain. Pe partea de noise cancelling însă, în afară de Sony WH-1000X Mark 6, majoritatea producătorilor oferă, chiar și cei de la Nothing, dar concurența de la Bose acum se numește Quiet Comfort Ultra, e pe piață de ceva timp și în ultimul an cei de la Bose nu au făcut decât să adauge culori într-una. Și asta este una dintre culorile noi, este un albastru denim, se aud în continuare bine, dar la capitolul calitatea basului și a muzicii, parcă mai bine se audă totuși cele de la Sony și astea se pliază frumos așa și sunt faine. Mergi la sigur cu ele. Astea sunt însă un pic mai ieftine, vezi? S-au poziționat un pic aici, ăștia sunt undeva la $2800 de Hong Kong, asta înseamnă cât vine? Vreo 300 și ceva de euro versus 400 de euro și ceva la Sony. Găsiți prețurile pe Avestor. Apropo, slavă Domnului, în România avem magazine de căști bune. Hai să-ți mai arăt câteva căști bune totuși. Generația anterioară, vezi, e deja redusă, că ziceam, de la Sony. Și aceste WH-1000X Mark 5 au început să primească tot felul de culori interesante. Asta este un fel de mocha. Arată foarte fain. Tot felul de culori frumoase. Și astea sunt mult mai ieftine aici. Deja au coborât sub 300 de euro WH-1000X Mark 5. Dacă nu vrei să dai 400 de euro pe generația nouă, pe Mark 6, ia-ți Mark 5 fără reținere. Sunt în continuare foarte apropiate la noise cancelling. Mark 6 mi se pare că sunt și mai mute. Nu știu dacă vrem, deja ne ducem la extrem un pic cu noise cancelling-ul.
tot la capitolul noise cancelling, de la Bowers & Wilkins, există niște căști destul de competitive la preț și bine lucrate, aceste PX7 S3, care au aluminiu pe capace, se aud foarte bine și au și butoane din astea, doar că nu se pliază, tu poți doar să le faci așa, ca să le depozitezi la transport, în husa de transport, dar sunt destul de apreciate. Eu, spre exemplu, eram în dubii dacă să-mi iau un PX7 S3, pentru că există și un PX8. PX8 este versiunea și mai bună. PX8-ul însă, dacă îl vânezi din când în când pe Amazon, mai are câte o reducere. Îți vând un pont. Au fost momente când am găsit PX8 pe culoarea verde, la preț de PX7 S3, dacă vrei Bowers & Wilkins. Unii dintre utilizatori însă se plâng la aceste Bowers & Wilkins că ar mai avea unele probleme de conectivitate, că anumite chestii se mai zgârie, că nu găsesc întotdeauna piese de schimb. Mai de probabil depinde și cum le folosești. Dacă tot eram aici, uite, spre exemplu, o promoție, astea sunt deja la sub 300 de euro, WH-1000 X Mark IV de la Sony. Asta este un deal excelent. Sunt niște căști în continuare foarte bune. Deci orice ții de la Sony, apropo, WH-1000 X, M4, M5 și M6 sunt foarte bune. Devin din ce în ce mai scumpe, dar devin și din ce în ce mai bune. Uite, altă culoare pentru Bose Quiet Comfort Ultra pe acest vișiniu. Și mai există și o versiune mai accesibilă de la Bose, aceste Quiet Comfort Headphones, care nici astea nu sunt rele. Sunt un pic mai simple. Practic, diferența între astea este că la Quiet Comfort nu poți să setezi cât de puternic să fie noise cancelling-ul. E on sau off în aplicația de la Bose, dar și astea sunt decente, numai că iese aici undeva la 1300 de lei. Calculează cumva dacă vrei la prețurile de la noi, dar încă o dată le găsești și la noi. Uite, spre exemplu, un deal foarte bun aici, de la vreo 200 și un pic de euro. Acest PX7 S2E este o versiune un pic mai economică, mai de buget. Și uite, diferența deja se simte, este la jumătate de preț față de S3, că s-a schimbat modelul, vezi? Acum, unele diferențe există, la Bowers nu știu exact care este diferența, dar există una la preț. Și acum, ar mai fi câteva căști. Spre exemplu, oamenii au păreri destul de împărțite în legătură cu aceste Sonos Ace. Cei de la Sonos au făcut niște căști cu noise cancelling care au fost foarte așteptate pentru că ar fi trebuit să reseteze industria. Din punctul meu de vedere, nu le-a ieșit nici designul și nici la calitate nu au reușit să mă uimească, mai ales la banii pe care îi cer, pentru că astea sunt printre cele mai scumpe. Aici, spre exemplu, sunt echivalentul a aproape 400 de euro. Nu sunt ieftine deloc. Mai mult chiar de 400, greșesc. Anyway, cele de la Sonos însă, pentru cine este fan al mărcii, s-ar putea să fie interesantă. O chestie, spre exemplu, pe care nu o găsești la noi, nu știu dacă știți, dar Apple nu vinde la noi HomePod Mini și HomePod. Aici se găsesc. La fel cum nici Google nu vinde Nest, dar serios acum, eu nu înțeleg de ce Apple nu vrea să aducă în piața de la noi HomePod, la fel cum nu vrea să aducă nici Apple TV Plus. Poate în 2025, că așteptăm de ani de zile după aceste gadgeturi pe care unii le folosesc, le cumpără din străinătate și le pun într-un fel de adaptoare ca să le folosească și în țara noastră. Și acum, ți-am arătat, cam așa arată, să zicem așa, flagship-urile. Astea sunt primele opțiuni când vine vorba de căști. Îți mai arăt rapid câteva boxe. Îmi plac aceste boxe portabile de la Sony. Acestea sunt din gama asta nouă Ult Power. Mai îmi plac astea de la Bose, cu mâner. Astea, așa cum le vezi, poți să ții o petrecere cu ele, sunt super puternice. Astea de la Harman Kardon sunt iconice deja cu designul ăsta de sticlă transparentă, dar sunt mai puțin portabile. Chestia asta mică, iarăși SoundLink Flex-ul ăsta, cu o curelușă din asta, iarăși e foarte puternică și e bună de călătorie dacă îți place să asculti muzică împreună cu ceilalți. Mai există acest Sony mic, Link Buds Speaker. Link Buds e numele pentru căștile lor care se bagă în urechi, nu știu de ce le-au făcut așa. Și mai e o boxă pe care am descoperit-o acum, nu știu de ce nu știam de ea, acest SoundLink Home. SoundLink Home-ul ăsta care e gândit să poți să-l muți de colo-colo prin casă, care are și Bluetooth, dar are și comandă către asistentul vocal. Apeși aici și îți activează orice asistent vocal ai. Și prețul nu e rău, e undeva, din ce văd eu aici, la vreo 200 de euro. Chiar este un produs care arată fain și chestia asta este din aluminiu, e metal. La capitolul că n-ar mai insista foarte tare, îți mai arăt doar o chestie care sunt tare curios dacă te interesează. Nu știu dacă știi ce e asta. Astea sunt niște boxe care se pun după gât. Dacă nu vrei să porți căști, poți să spui chestia asta de la Sony. M-am uitat după ea, aceste HT AN7. Sunt mai multe variante.
Astea au sunet Dolby Atmos. Simulează care avea mai multe boxe și îți oferă un pic de privacy. Practic o să asculți doar tu și cineva care e suficient de aproape de tine, dar sunetul vine așa cumva și nu pleacă în laterale. Este avantajul unei soluții care îți aduce sunetul aproape de urechi, ca să nu trebuie să dai tare în toată casa dacă nu vrei să deranjezi pe alții și nici nu o să-ți transpire urechile sau nu o să-ți bagi chestii în urechi, lucru pe care, după cum știți, nu-l recomand foarte tare. Mi se pare o treabă interesantă, dar e mai degrabă pentru cei care stau foarte mult la televizor. Pentru mine nu mi s-a părut o idee bună. Cred că s-ar putea să fie o idee interesantă pentru cei mai în vârstă care încep să aibă probleme de auz. Și acum, dacă ți-am arătat căști pe urechi, hai să arăt câteva căști care se bagă în urechi. Și o să-ți arăt direct căștile cele mai bune din momentul ăsta, care nu sunt aici. Cele mai bune căști cu noise cancelling, din punctul meu de vedere, sunt FreeBuds Pro 4. Ăsta este FreeBuds Pro 3. Dar cei de la Huawei au în momentul ăsta cele mai bune căști cu noise cancelling. Era undeva aici prin magazin și la capitolul căști cu noise cancelling care se bagă în ureche, până recent eram fan al celor de la Sony cu WF-1000X Mark V. Hai să vedem, poate le și găsim. Nu le văd în momentul ăsta. Dar ordinea e cam așa. Din punctul meu de vedere, din tot ce am testat eu, avem așadar FreeBuds Pro 4, apoi avem Sony WF-1000X Mark V, că încă n-a ieșit Mark 6, și mai avem câteva soluții interesante care au început să mai apară de la alți producători. Uite, spre exemplu, un brand pe care nu prea îl vezi la noi, deși el există, sunt aceste căști de la Technics AZ80, care au high-res audio, apropo, și el DAC, un driver de 10 mm și conexiune foarte stabilă, dar mai este și acest AZ100, care ține până la 10 ore cu noise cancelling. Cam astea sunt versiunile de top în momentul ăsta de la cei de la Technics, Panasonic Technics. Apoi mai avem de la Sennheiser Momentum True Wireless 4, nu sunt aici sunt niște accentumuri, însă chestiile astea, Quiet Comfort Ultra Earbuds, erau până recent cele mai bune, dar au fost bătute progresiv de cei de care ți-am zis mai devreme. Cei de la Bose cu aceste Quiet Comfort Ultra Earbuds au niște căști bune, cu noise cancelling bun, cu sunet destul de bun, dar au mari probleme de conectivitate. Cele pe care le-am avut eu se întrerupeau destul de des. Poate era de la telefonul meu, dar am încercat cu două device-uri diferite. Poate perechea pe care am avut-o eu n-a fost cea mai bună. Mai există însă niște Quiet Comfort Earbuds și tehnologia de pe căștile astea, cei de la Bose au dat-o și celor de la Amazon, care au făcut niște True Wireless-uri pe care le vând și ei. Tot cu acești tehnologii, astea deja sunt sub 200 de euro. Așadar, și Bose a început să devină un pic mai deschisă, să facă chestii și mai de volum. Uite mă! Astea sunt faimoasele WF-1000X Mark V. Astea sunt cele mai bune căști după cele de la Huawei, care acum au mai multe culori. Așteptăm modelul nou, vă spuneam, de la Sony. Acestea sunt Link Buds, varianta mai de buget, mai accesibilă, pentru cele de la Sony de aici, sunt un pic mai ieftine. Nu cu mult, tot felul de culori, tot felul de variante. Sony umple segmentele astea pe diferite segmente de preț. Bowers & Wilkins, aceste cu P8, care sunt destul de scumpe, și P7S2. In-ear True Wireless. Calitate destul de bună, mie mi se pare că sunt un pic cam masive, cam mari. La capitolul căști in-ear nu aș mai insista foarte mult. Ce mi s-a mai părut mie interesant este că pe partea de căști deschise rămân lideri tot cei de la Huawei cu acele free clip care se pun pe urechi. Dar au început să apară mai mulți producători, pentru că din ce am văzut, cei de la Huawei și-au înțeles bine piața, n-au lăsat la preț, căștile lor încă se vând bine, dar uite, spre exemplu, cei de la Shox au venit cu aceste Open Fit 2 și Open Fit Air, pentru că ei sunt specializați în astea de conductivitate osoasă, astfel încât să poți să le folosești inclusiv în apă, pentru că sunt cu vibrație. Dar căști deschise pentru toată ziua, ca să nu bagi nimic în ureche, cam așa. Au făcut și cei de la Bose, aceste Open Earbuds, care se pun se prind pe ureche, dar nu intră în ureche. Căști în urechi mai sunt astea de la Nothing, care arată bine ca design, dar la calitate sunt ok, sunt decente, însă sunt surprinzător de ieftine. Astea sunt undeva la sub 70 de euro, dacă îți vine să crezi. Depinde unde le găsești. Astea se bagă în urechi, sunt true wireless-uri accesibile, dar fără noise cancelling, din câte știu eu. Însă și cei de la Nothing și-au făcut aceste căști care se pun după ureche și prețul lor este foarte mic. Astea sunt undeva la vreo 50 de euro, dacă îți vine să crezi. Dacă ar fi să-mi iau o singură pereche, din tot ce am văzut aici, însă eu rămân pe FreeBuds Pro 4,
dar ca să fiu sincer, eu port în geantă și o pereche de free clipuri pe care le-am zăpăcit, le-am și pierdut toată cutia, le-am și zgâriat, dar tot la ele mă întorc pentru că mi se pare că sunt cea mai bună variantă pentru căști deschise. Și asta vi le recomand și vouă dacă vreți căști true wireless în momentul ăsta. Pentru căști cu cel mai bun noise cancelling, Sony WH-1000X Mark 6, dar e o chestie de gust. Încep să apară și alte branduri. Ce nu înțeleg eu este de ce unii oameni pot suporta pe cap acele căști mari de la Apple, acele AirPods Max, pentru că sunt mari și sunt greoaie, dar am ajuns să înțeleg de ce, că am stat de vorbă cu unii dintre ei și spun că e conectivitatea foarte bună cu telefonul, apelurile și toată chestia asta de ecosistem, felul în care le poți găsi, deși și astea mai noi încep să poată să fie găsite. Cam așa arată un mini-vlog, dacă vreți, pe partea de căști, cu ce am găsit pe aici prin magazin în Hong Kong, dar nu este singurul clip pe care l-am făcut aici, mai am și altele. Și te încurajez să le vezi la mine pe canal, așa că poți da un like, un share și un subscribe și până data viitoare să vă fie numai bine!